să-i dau one tap și știi ce s-a întâmplat? Nu i-am dat one tap, aia s-a întâmplat. Toți morți, mă. El am luat cu 404. Mamă, ce diferență! Da, mă, la 404, la 394. Uite la cu băieța S-a așa. scos Da, așa imediat. realizează că eu cumpărasem un ABP Contain Bridge, Startrack, kill teste, l-am cumpărat la 120 de euro și când l-am vândut la 80. Mamă. Jax, ai pe B că e liber. Dacă nu face nimic ca băiețașul, nebunesc. De pe ala. Ce? Zic, dacă nu face nimic ca băiețașul ăsta de luți pe care mă uit, Înseamnă că nebunesc. respect list dacă nu... Da, nu? Toți acolo, toți au speclist, nu știu. Jungla. Păi, dar și așa nervos. Dar nu-s nervos pe aia, e obosit, foarte tare. Con. Nu-s nervos. Și sunt foarte irascibil și da, mă enervez în orice. Dar nu-i nervos. Mă lași. Prieten că eu dă și lui second pariu. Hai că vreau mă să dau pe link la cont, dar link la cont. Hai că ai destule de Jucați vezi. la Da, da.